dimineața! Buongiorno, calimera! Bună dimineața, lume! Bună dimineața, România! Bună dimineața, colegilor! Bună dimineața tuturor! Trezirea! Este luni și începem o săptămână nouă împreună. Astăzi termometrele vor ajunge până la 34-35 de grade. Bună dimineața, draga mea Lavinia! Bună dimineața, domnule Ce rock e superb ai în această magazin dimineață. Pretty Woman pentru doamne, domnișoare și nu numai. Știu că ești invidios pe mine. Am o rochiță așa de lejeră, nici nu o simt. Este foarte răcoroasă, fix ce-mi trebuia în perioada aceasta super călduroasă. Bună dimineața, doamnelor, bună dimineața, domnilor, bună dimineața le spunem tuturor prietenilor noștri care de fiecare dată încep ziua cu noi, încep săptămâna cu noi, să avem o săptămână bună, o săptămână binecuvântată, cu vești bune, cu tot ce vă doriți dumneavoastră. Dumneavoastră ce vă doriți? Îmi doresc să iei un loc, să te invit la cafea și la ceai. Asta? Da, draga mea. Să iau loc? Da, te rog frumos. Păi nu iau eu loc. Ia să vedem dacă este fotoliul care scârție sau nu. L-ai încercat în această dimineață? No. Hai noroc. Cineva l-a uns. Cineva l-a uns? L-a uns bine. Hai noroc să și meargă să avem totul ca uns. Doamnelor și domnilor, să avem o săptămână extraordinară. Este luni dimineață, iar prietena noastră, designerul vestimentar, creatorul de stil, Ana Gherase, se află deja în platoul nostru. Bineînțeles, urmează rubrica Țoale de parale. Ana Gherase, bună dimineața! Ne bucurăm tare mult să te revedem. Mereu radiezi, chiar dacă este luni dimineață, nu contează. Tu ești așa cu poftă de viață și cu multă veselie. Bună dimineața! Bună dimineața! Păi știi că se zice că așa cum îți începi ziua de luni, așa îți merge toată săptămâna. Așa e. Doamne ajută să ne meargă exact ca în această dimineață. Deci, am râs, am glumit, arătăm foarte bine, suntem foarte fresh, ne-am odihnit, așa să ne fie toată săptămâna. Așa să ne fie și eu încep în fiecare săptămână dimineața și săptămâna excepțional cu voi, așa că mie sigur îmi merge bine toată săptămâna. Doamne ajută, așa să fie. Și pentru că tu ești la noi în platou și nouă ne merge bine la început de săptămână și așa o ținem toată săptămâna. În această săptămână trecută și în acest weekend au avut loc foarte multe evenimente, fie ele nunți, fie ele botezuri, fie filmări de videoclip, fie întruniri în familie, fie unii artiști au plecat în concediu, noi am surprins pe toți, iar astăzi tu îi vei comenta și notele vei acorda. Hai să vedem cine primește 10 în dimineața aceasta. Pentru că noi suntem fresh. Să vedem cine va lua trofeul. Avem în prima noastră fotografie Ana Maria Mexicanu. Este proaspăt mămică și este super fericită. Mie mi-apar notificările pe rețelele de socializare. Ana, nu este cu Marian Mexicanu. Se împarte cu rolul de mămică, merge la evenimente, dar acum discutăm doar despre ținuta ei și ai cuvântul tu, Ana Gherase, doamna designer vestimentar, criticați sau lăudați? Deci doar la ea ne uităm. Doar la ea, da. Arată foarte bine, chiar apreciez faptul că a păstrat trena rochiei. De regulă, doamnele și domnișoarele care optează pentru ochii lungi, de regulă își taie trena pentru că își doresc să fie comode. Și tot timpul le sugerez să lase totuși un pic de trenă pentru că schimbă total rochia de seară și o fac mult mai elegantă și o face foarte elegantă rochia și arată excepțional. Într-adevăr, nu este foarte comodă, de aia se poate prinde. Deci, aviz doamnelor, dacă vă doriți rochie cu trenă, se poate face o prindere și în felul ăsta, când faceți o poză, puteți arăta excepțional, lăsând trena să curgă în spate. Și le și alungește. Le și alungește și dacă clar... au nevoie să le alungească. Dacă domnișoara deja știu că ție nu-ți place să fie alungită. Natură. Da, Lavinia nu are nevoie pentru că are o statură impozantă și atunci nu are nevoie de trenă. Dar uite și la poză, uitându-ne ce frumos arată trena căzută la spate. Rochia vine excepțional, modelul este foarte reușit, coafura ne place. Dăm o notă? Poza, îi dăm 8. 8, Ana Maria Mexicanu, nota 8, dar arată extraordinar de bine. Da. Mergem
la următorul sau următoarea noastră candidată, Andreea Marin, de această dată, într-o ținută relaxată. Foarte relaxată, îmi plac jeansii foarte mult, culoarea este superbă. Pantofii cred că au puțin glitter, dacă... Nu știu dacă Cătălin este de acord cu tine, că este foarte atent, o studiază pe Andreea Marin extraordinar de tare. O să ne spui dacă e ceva care îți place sau care nu-ți place, Cătălin, te rog să ne spui, poți interveni. Poți să ne spui, poți interveni, Da. Suntem o echipă aici. Da, nu râde, Cătălin. Uite, Adiță, nu mai mă filma pe mine, Adiță. Lasă că nu putem să schimbăm, dar nu putem să schimbăm cadrul un pic, nu. Aia e, să-l vedeți pe Cătălin, colegul nostru, care o studiază pe Andreea Marin. Ai văzut cu câtă atenție? Foarte La noi atent, toată lumea este implicată în această rubrică. În această rubrică, da. Cătălin, el Bravo, este Cătălin. Așa, ca să înțeleagă și telespectatorii. Că n-am luat-o încă razna. Îmi place de Andreea foarte tare, îmi plac jeansii ca o talie înaltă, îmi place tricoul A și slăbit pălăria. foarte tare. Aș și slăbit foarte tare, în schimb, cred că aș fi schimbat ceva la pantofi. Sunt, cred, mult prea eleganți, inclusiv pentru pălărie. Are o pălărie destul de casual, pentru pantofii sunt foarte eleganți. Poate dacă i-am fi schimbat încălțămintea, i-am fi dat o notă bună astăzi, dar este foarte posibil, poate se ducea undeva după și nu vrea să-și facă dressing în mașină și atunci a păstrat pantofii poate pentru o ținută pe care urma să o poarte, dar în această combinație pantofii nu-mi plac. Pantofii nu sunt ce trebuie. Nu pentru această Andreea ținută, Marin, ei sunt foarte frumoși. Da, deschidem poarta surprizelor și apare nota. Și apare nota 7,5 din cauza pantofilor. Din cauza pantofilor, draga noastră, Ai schimbă pierdut, pantofi. Andreea, astăzi. Ce să facem data viitoare? Te îmbraci mai frumos și te mai invităm în rubrica noastră Țoale de parale. Că doar aici putem să te invităm, la țoale de parare. Mai departe nu te trezește. Aici. Carmen de la Sălciua. Este la un eveniment. La un eveniment, are o rochie foarte frumoasă, se poartă foarte mult anul acesta decupajul pe un număr. Este foarte elegant, materialul este foarte frumos, se vede că este calitativ, părul îmi place foarte mult cum și l-a aranjat. Îmi place de ea, are și ea este puțin mai lungă rochia, sper că atunci când merge nu se împiedică, e frumos în spate să lăsăm trena că o putem prinde, în schimb în față ne poate încurca puțin. La poze arată bine, dar ca... Depinde pentru ce o faci. Depinde Dacă o faci pentru poză, atunci... Dacă o faci pentru mai poză, lungăță. arată excepțional. Dacă vrei să te și Dacă o distrezi, faci pentru petrecere, o faci s-ar mai putea să te scurtuță. încurce puțin, dar modelul este foarte reușit, îi vine foarte bine pe un număr, îi pune foarte bine bustul în evidență și a prins părul și ceea ce este foarte corect, având umărul decoltat, nu putea să-și lase părul pe umăr pentru că s-ar fi pierdut efectul asimetric al rochiei, deci ne place, îi dăm un 9. Nouă, Carmen de la Sălciua, mergem mai departe. Văncică se potrivește și Nuri cu rochia, da, e ce trebuie. Claudia Ghițulescu. Într-o ținută relaxată, la un eveniment. N-aș spune chiar relaxată. Nu e relaxată, că e nu plină prea este cu pene, ia relaxată, uite. este puțin chiar extravagantă, da. Sofisticată. Este chiar sofisticată și pantofii sunt foarte sofisticați. Dacă... Nu mai vezi bine la distanță. Nu deloc, neam. Arată foarte bine, mai ales dacă ea era solistă în acea seară. Rochia o complimentează foarte bine, este foarte spectaculoasă, este și scurtă, nu-mi dau seama dacă este bine. o statură minionă, dar îi vine foarte bine, da. Îi dăm și ei un Și 8. poziția o ajută, dăm mi un se opt. pare așa, super interesant. Da, e foarte bine. Mulțumim, Văncică. Văncică i-a dat nota 10. Wow, da. Să vină Claudia Ana Ghițulescu pe la noi zilele următoare să-și revendice trofeul de la Văncică. Momentan. Da, azbestul este în floare. Momentan nu este dat trofeul de către Ana Gherase, designer vestimentar, este avizată pentru aceste critici sau laude, dar noi mai avem colegi în platou, fanii Claudiei. Da. Deci va În regie revendica. sunt, că în platou, dacă îi vezi tu, e bine. Eu mă chinui. M-am zăpăcit că nu mă așteptam. Nu, am mă zis că chiar am așteptam să orbit. primească, da. Mai devreme n-am văzut bine. Acum Tu n-ai auzit bine. Da, și nu-i văd nici în platou. Mergem mai departe, Claudia Ghițulescu, nota 8. 8, da. Perfect. 8. Notă mare de trecere. Avem aici Mirabela Dauer și George Rătaru în ținute relaxate pe malul mării.
undeva la Olimp, după cum arată nisipul. Da, Cum cunoști tu și pietrele de pe litoralul românesc. De la 0 ani până la 17 ani, la Olimp mi-am petrecut. bătut? Da. Da. Verile. Da. Cuplul arată foarte relaxat, se vede că se simt Nu bine. sunt cuplu, sunt foarte nu sunt buni cuplu. prieteni. Ok. Da, Mă scuzați. sunt foarte buni prieteni, Mirabela Dauer și George. Pare că se simt foarte bine împreună. Nu cred că au stat să se gândească prea mult când au ieșit din casă ce să punem pe noi. Cred că premiza a fost ce luăm pe noi să ne simțim bine, nu neapărat să rupem stilurile în două. Arată foarte relaxat, este o poză veselă. Când te uiți la ea, îți inspiră foarte multă veselie, vacanță, concediu. Pentru că erau pietre, au trebuit să se încalțe pe măsură. Da, Chiar vreau să te întreb ce părere ai despre încălțăminte. nu prea pot să am o părere în general ținuta. Nu, E relaxată da, și încălțămintea, să mergi pe pietricelele alea, cred că au ce trebuie picioare după mine. Nu este o ținută pe care neapărat o putem comenta din punct de vedere stilistic, pentru că e clar Dar că... sunt artiști mari ai țării acesteia, Exact, Mirabela nu am nimic de Dauer. demonstrat, N-avem, da. exact, George Rotaru și el prezent pe plajă. Sunt foarte frumoși împreună, chiar dacă nu sunt un cuplu, și nu cred că mai țin neapărat cont acum să apară pe plajă în ultimele tendințe și atunci, da, arată foarte bine și foarte relaxat. Așa da. Așa, da. Fără note pentru Mirabela Dauer și George Rotaru. Ei au nota 10 pentru toată activitatea făcută pentru noi românii. Mergem mai departe cu acest semn minunat. Gata, mă văd în cadru. Perfect, pentru că și eu îl folosesc. Victorie, Georgiana Lobonț. Să sperăm că nu se ducea la o nuntă îmbrăcat așa. Ba da. Da. Ba da, fix la nuntă. L-a cântat. Uite, aici nu sunt de acord. Chiar dacă ești solist, nu știu tu nu la te îmbraci în alb. Nu te îmbraci în alb. Da, și mie asta mi se pare, până la urmă nu este o regulă, e o regulă noastră pe care noi impunem noi. O regulă de foarte mult e bun o regulă simț, de bun simț tacită. pe care nu trebuie să o ai pentru da, mirese. Da. Pe care trebuie să o ai. Rochia este superbă și noi facem rochii de genul acesta pentru domnișoare la cununia civilă. Se poartă extraordinar de mult aplicațiile acestea de trandafiri în diverse dimensiuni, fie mai mici. Cu spin sau fără spin? Aș zice că ei sunt cu spini în poza asta dacă se ducea la nuntă, dar arată excepțional rochia. Mă întreb oare dacă de unde a luat-o n-aveau și pe alte culori. Se lucrează și nouă, ne cer foarte mult clientele. Este o rochie superbă, domnișoarelor, pentru o cununie civilă. Îi vine foarte bine. Am o mare problemă cu faptul că este albă și s-a dus așa cu ea la o nuntă. Dar dacă mergea la un botez, că noi nu știm, este într-un dormitor sau într-o cameră de hotel. Poate la o tăiere de moți, la un botez. La un botez mai poți merge. Știi cu siguranță că era la nuntă? Eu nu am văzut, recunosc. Am văzut filmări cu ea de la eveniment, bănuiesc că e nuntă acum, Ana. Dacă era botez sau tăiere de moți, era mai bine? Să ne sune Georgiana, să ne lămurească. Sunați-o pe Georgiana, că avem o mare problemă, nu putem să depășim momentul ăsta. Este dacă a cântat la nuntă, dacă a cântat la botez, la tăiere. Dar nota, dacă ar fi la nuntă, este? Dacă ar fi la nuntă, o lăsăm corigentă că s-a îmbrăcat în alb. O lăsăm corigentă. Dacă ar fi botez, tăiere de moți? I-aș da 10, să știi. Da, este I-aș da 10 pentru că este foarte actuală. E foarte actuală. Și este foarte fresh și este și în tendințe, super. Hai să-i dăm 10 așa, dar 10. Nu la nuntă. Dar nu la nuntă. Pentru că până la urma urmei noi facem această rubrică pentru a inspira pe cei de acasă. Tu ești persoana avizată să ne înveți ce trebuie să purtăm, ce se poartă foarte mult și în funcție de tendințe și de evenimentul la care mergem. Să fie artiștii pe care noi îi analizăm, să fie un exemplu pentru telespectatorii noștri de acasă, pentru doamnele și domnișoarele care vor merge la evenimente și pentru domni, bineînțeles, dacă vom analiza mai des. Deci ținuta merită nota 10 și sandalele sunt ce trebuie. Și sandalele sunt superbe, părul, faptul că și l-a lăsat simplu pe spate, ținând cont că are pieptul foarte încărcat, este până acum preferata mea, pentru că
într-adevăr, anul acesta se merge mai mult pe simplitate, inclusiv la rochile de mireasă. Mai puțin broderii foarte accesorizate, mai puțin, se pune foarte mult accentul pe aceste detalii 3D, flori 3D, decupaje drepte, volumetrice, mai puțin pe broderii foarte strălucitoare. Da, bineînțeles, dacă ești artist pe scenă, poți să faci cam ce vrei tu, dar dacă vrei și să urmezi tendințele, da, este o rochie superbă. Este o rochie superbă, noi avem încredere în creatorul nostru de stil, Ana Gherase. Doamnelor și domnilor, Vera, intrăm în pauză sau putem să... Mai avem? Mai luăm o fotografie. Perfect, Vera. Georgiana Marina, la eveniment, artist în seara respectivă. Da, uite, apropo că spuneam de volumetrii. Iată încă un exemplu de un top foarte volumetric, faptul că în partea de jos a pus o rochie conică, îi permite în partea de sus să exagereze puțin la mâneci, arată foarte bine, îmi place că și-a accentuat talia, pentru că probabil topul era unul destul de larg și atunci faptul că și-a pus o centură în talie arată excepțional. Crăpătura la fel, se poartă crăpăturile foarte înalte anul acesta, fie că sunt inclusiv până în șold. Dar, dacă îți permite și silueta, de ce nu? Poți să exagerezi cât de mult vrei cu crăpătura, atâta timp când nu o duci într-o zonă vulgară, bineînțeles. Dar da, și-a pus foarte bine în valoare talia, bluza, topul, îmi place foarte mult. Coafura, totul. Îmi place, uite, acum nu știu ce să fac, dar nu, îi dau 9. E ca să rămână Georgiana pe primul loc. Dar arată excepțional. Arată excepțional. Georgiana a intrat pe podiumul nostru momentan, pe a doua treaptă. Pe prima treaptă o avem pe Georgiana Lobonț. Intrăm într-o scurtă pauză de publicitate și revenim imediat pentru că mai avem clienți la rubrica noastră Țoale de parale. Nu plecați nicăieri, începem săptămâna împreună cu voie bună. Am revenit, doamnelor și domnilor, vă spunem încă o dată bună dimineața tuturor. Vă invităm și pe Facebook-ul nostru, pe Matinal și Populari. Am postat o fotografie. Vă invităm să dați like paginii noastre, vă invităm să ne spuneți de unde ne urmăriți și dorim să le urăm tuturor elevilor succes astăzi, pentru că domnul profesor aici de față ne-a informat pe toți în această zi. Încep examenele pentru bacalaureat și trebuie să vă ținem și noi pumnii, vă spunem succes, Doamne ajută să fie bine, că na, cine a învățat... Cine a învățat, a învățat. Vorba lui cine a învățat, a învățat. Cine nu, iei bacul, nu iei bacul, semințele același gust are. Dacă nu are gust semințele, nu iei bacul, aia e viața. Sau îl iei de la Giurgiu. Doamne ajută să-l luați cu toții, astăzi au început competențele. Mai și anul viitor. Nu, mai pot încerca și în toamnă, au foarte multe. Au mai multe variante. Au mai multe variante. Dar noi suntem la cea mai bună variantă ale... Suntem pe variantă, da? Avem varianta extrasă. Continuăm rubrica Țoale de parale cu prietena noastră, designerul Ana Gherase și am analizat ceva ținute, mai avem câteva. În acest weekend au fost foarte multe evenimente. Unii artiști chiar au fost nași de botez. Haideți să vedem cine urmează. Cununăm și botezăm. Da, și la iarnă Ionuț Galani împreună cu Georgiana, soția lui, nași de botez în acest weekend. Așa s-au eleganțat. La amândoi? La amândoi ne uităm. Da, Ionuț este cântăreț de muzică grecească. Wow! Deci concurență, cum s-ar spune? Niciodată, fratele meu. Tu cum te duci îmbrăcat la evenimente atunci când cânti muzică grecească, Mihalis? Ori în costum popular, tradițional, ori așa cum simt eu că mă simt bine. În general, într-o ținută cât mai neutră, pentru că nu vreau să ies în evidență, pentru că nu este evenimentul meu, este evenimentul mirilor, iar noi mergem acolo să facem treabă bună, astfel încât toată lumea de la nuntă sau de la botez sau de la ce eveniment au să se simtă bine și să le facă plăcere că au venit. Mulțumesc pentru răspuns, foarte frumos ai spus. Ei arată foarte împreună, dacă îi luăm, cred că am putea analiza mai mult separat decât împreună. Când te uiți la imaginea de ansamblu,
ea cu rochia este destul de elegantă, nu-mi dau seama din poză dacă este o mătase imprimată sau este doar un voal. Printul nu este neapărat foarte elegant, dar de regulă botezurile Este se un țin pe botez de zi, da. și atunci este foarte în regulă. Cred că este puțin cam elegantă pentru el. El cred că putea să opteze totuși, dacă nu vrea să fie atât de elegant, putea să opteze totuși pentru un pantalon mai casual, nu neapărat un jeans, ținând cont că, de regulă, cuplurile se vorbesc acasă. Cum să ne îmbrăcăm, cum să arătăm bine împreună, mai ales când suntem și nași și suntem oarecum în centrul atenției la un eveniment. Dar depinde unde a fost ținut. Poate s-au gândit că ea este soarele, el este cerul albastru. Da, încerc să fac și eu metafore Îl pe... scoți, îl scoți. Încerc, Îl e fratele scoți, meu. da. Ei arată foarte relaxat, probabil că la fel și-au dorit să nu este neapărat un botez cu fast sau cu foarte multe pretenții și atunci, fiind poate a fost un eveniment mai restrâns, arată foarte fresh împreună, foarte relaxați, nu se chinuie nimeni în nicio ținută. O să țin minte treaba asta, arată foarte fresh. O să o folosesc și eu. Rochia are un print foarte primăvăratic, așa, foarte colorat. Hai să avem o notă de cuplu O notă în această. de cuplu le dăm 8, pentru că sunt foarte frumoși împreună. Și Vâncică tot 8 a dat, a fost perfect. Să vină aici lângă mine. Nu poate, că el taie pe noi. Cu o secundă înaintea ta, ești foarte talentat, Vâncică. Nu mă așteptam să știi, mă surprinzi în fiecare De-abia zi. așteptăm să auzim și comentariile lui Vâncică pe următoarea noastră fotografie. Dar nu vrem pe publicitate, Vera, vrem în direct. Pentru că noi, ia uitați-o pe Iuliana Tudor. relaxată un pic. De relaxată, foarte multe... Vâncică spune că arată ca o viespe. Ca o viespe, în Da, sens... adică are... talie de viespe, ok. de viespe, da. Pare că este undeva la țară, pe niște trepte, nici nu avea La ce muzeu. să poarte. La muzeu este, mă gândeam Nu știu, că este bănuiesc, acasă. habar știu. n-am după. Nu. Oricum este la o... Acasă la țară. Acasă la țară. Da, nici pe nu- prispă. Să Pe zicem prispă, așa, pe da. prispă, da. Cămașa este foarte drăguță, nu prea Dar avem ce ce nu-ți să place? comentăm. Nu, adică dacă stăm, nu putem nici să ne uităm la poză și să comentăm, să dăm un sfat sau să zicem așa da, așa nu sunt bun pantofii, nu este potrivită cămașa. Este un jeans cu o cămașă, nu avem ce să dăm greș. Culoarea jeansului este deschisă, merge cu culoarea cămașii. Adidas și sunt Adidas. Adidas și sunt Adidas și sunt într-o culoare deschisă. Dacă erau negri, puteam să ne legăm de ceva. Nu puneți Adidas și negri sau habar n-am altceva. Nici Așa n-are da, pantofi pentru o cu ținută sclipici. relaxată. Așa da, poți să te duci oriunde și să nu dai greș. Da, și treci neobservat oriunde te duci Te îmbrăcat. treci așa. neobservat? Da. Adică Și că ca să... uneori chiar ne dorim lucrul acesta, să trecem neobservați. Depinde nu tu ce n-ai dorești, zile în da. care ți se Ba întâmplă. da, ba da. Eu trec în fiecare zi neobservat, stai liniștit. Nu cred. Eu sunt neobservat, Asta mă nu rog, cred. am noroc, da, la ce gabarit am Vâncică, la câta sunt, citez. Vâncică, da, el fiind de altfel foarte silfid, el trece pe sub ușa de la intrare. Da, bine, acum 30 de ani îți dau și eu poze, intram și eu pe sub ușa, asta e viața, ce-ți faci? Cu covrigii dis de dimineață, viața merge înainte. Astăzi intră le burtic și după aia și le tătic. Știi cum e? Așa, deci notă ceva îi dăm Iulianei Îi dăm Tudor. un 9. Un 9 Iulianei Tudor, Ești pentru că generoasă. trece neobservată. Da. E Bine. generoasă pentru o că pereche nu de avem- blugișori. Nu avem ce să-i spunem. Adică dacă tot o încadrăm la rubrică, doamna este corect îmbrăcată. Este corect Nu îmbrăcată. avem ce să O și salutăm. Este o prietenă dragă a mea, este un om extraordinar de bun. Merge mai departe. Cine este Lena Miclăuș, doamnelor și domnilor. Că vorbeam este, de trecut neobservat. Da. Este la o petrecere. Lena. Este la o petrecere. Sau da. la o filmare de videoclip, mi se pare. Nu, videoclipurile s-au filmat împreună cu Ana Gabor și le știu ținutele. Cunosc. Așa, hai Nu să ai vedem. Este la petrecere. S-a la dus să petrecere. cânte. Nu ai avea cum să treci clar neobservat într-o ținută ca a dânsei, asta este clar. Îmi place că topul este uni și că nu a încărcat partea de sus, deși este o culoare strident. Nu cred că este o rochie, cred Dar că merge este o fustă. verdele ăla cu albastrul de jos? Merge foarte bine, ele sunt Da? culori complementare, mai ales că și pe fustă are aceeași nuanță. Și topul este uni, imprimeul este foarte frumos. Mă verifică.
Da, mă uitam să văd dacă este la eveniment sau Nu nu. cred că poți, nu vreau să fiu, Lena este un om extraordinar și cântă foarte bine, dar eu nu concep să filmez un videoclip îmbrăcat așa, să mă ierte Dumnezeu, nu. Ele au fost super frumoase la videoclip, adică au fost super elegante la videoclip. N-ai cum să filmezi videoclip așa, nu. Mai avem N-ai doar cum, 5 minute, nu. ți se pare, Nu Vera? se poate. Să știi că mie îmi place și faptul că fusta are o talie, un brâu lat și atunci îi pune foarte frumos talia în evidență. Da, culorile sunt Nu destul este un de... corset? Nu, Nu e talia, corset. brâul este de la fustă. Corsetul mai putea fi ajustat pentru măsurile dânsei. Cred că este, poate n-aș vrea să spun într-un sens negativ, cred că sunt puțin ca stridente culorile pentru dânsa. Cred că putea să aleagă poate un top mai potolit, să nu pară chiar la Deci festival nu vrei să știi pe ce litoral. bătălie este în regie, unde sunt 4 oameni care fiecare spun ce notă Dar îi e dai. ca la meci. Ca la meci. Da. Da. Hai, Acum cine? se pariază. Acum, Care e da. nota pe care o dă Ana Da. Gherase? Cred că o să zic 7. Bravo, Andrei! Andrei a câștigat la sunet, nota 7 a dat-o și el. Mergem mai departe. Mergem mai departe. Îmi place rubrica asta de nu mai pot. Marcel Marcel Pavel, Pavel. la repetiții înainte de spectacol. Marcel Pavel arată foarte bine. Nici nu l-aș fi recunoscut. Pare că a luat câteva kilograme în plus și atunci faptul că a optat pentru o ținută all black arată foarte bine. Ce subtil ai fost. Adică când avem câteva kilograme în plus, trebuie să ne punem all black. Nu neapărat, dar el a optat pentru varianta asta și arată Miercuri foarte mergem bine. la un eveniment împreună. All black o să fiu. Așa. Arată foarte bine în ținuta asta, e foarte... îl întinerește foarte mult. Ce notă? Să știi că eu să-i dau un 9. No, atât a dat și Văncică. Bravo, pariorii bravo, noștri bravo. din regie. Momentan câștigați. Mergem mai departe. Are Adidas și albi vreo problemă? Nu este Nu, nicio este problemă. minunat Nicio pentru că problemă. deschid ținuta. Deschid ținuta, da, arată foarte Exact. bine. Mergem mai departe. Echilibrează, da. Olguța Berbec, într-o... Are papucei în Are picioare. Da, dar la papucei, da. fetițe merge cu sândăluțe, Vancea. Ai Da. înțeles tu ceva, dar n-ai înțeles bine, nu la băieței, așa zice Mihalis. Eu La fete nu zic avem așa. probleme. La fete nu avem probleme. Să știi că un alt trend anul acesta sunt volanele. Sub orice formă, că pe umeri sau pe fustă, se poartă foarte mult, sunt foarte feminine, îi stă foarte bine în această rochie, este foarte de vară, fetelor, dacă Este o vreți ținută arătați... retro lângă o mașină retro. Nu știu dacă... Da, poți să-i spui și retro, dar o trădează sandalele și atunci o scot din zona asta retro. Ce ar fi Papucei. trebuit să poarte ca să Nu fie sunt papucei? complet? Papucei, poate retro, să-și pus niște balerini frumoși sau poate niște sandale cu toc mic kitten și ar fi dus-o într-o zonă retro. Poate și la păr, dacă își făcea ceva, la fel putea să o ducă într-o zonă Îi dăm o retro. notă? Îi dăm nota 8. Nota 8, bine, Văncică, iar ai pariat corect. Mergem mai departe la următoarea noastră prietenă, Vlăduța Lupău. Vlăduța Lupău Care și mai are fiul ei. puțin. Și, Mai are fiul puțin și ei naște. este acolo pe... Ambii, că- Da. Cu cei doi copii ai săi. Da, am mai avut-o la rubrică și văd de fiecare dată că, deși este însărcinată, arată excepțional de fiecare dată și nu se ferește nici să-și ascundă burta, nici să poarte haine pentru femei însărcinate, poartă haine Normale. probabil normale, da, și arată foarte bine și sandalele arată foarte bine. În ținuta asta o fac un pic masculină, sunt niște sandale puțin masculine, arată foarte bine, burtica ei se vede superb, îmi place foarte mult de ea. Nota? Deci îi dăm nota 9. O avem pe Georgiana cu rochia, nu pot să-i dau tot 10. Perfect. Deci este bătălie. câștigătoarea trofeului Este Georgiana în această dimineață. este Georgiana Lobonț în această dimineață. Doamnelor și domnilor, am aflat cine a câștigat în această săptămână la rubrica Țoale de Parale cu prietena noastră, designer vestimentan, Ana Gherase. Căutați-o pe toate rețelele de socializare și dacă aveți un eveniment frumos în viața dumneavoastră, de ce nu apelați la colega și prietena noastră, Ana Gherase. Pentru Ea că este- face cele mai frumoase rochițe.
face cele mai frumoase rochițe. Și de naștere, și dacă și sunteți de domn, vă sfătuiește unde să mergeți și ce să achiziționați. Este foarte important că atunci când intrați în biroul ei, că putem să-i spunem, da? Biroul ei, nu trebuie să-i spunem neapărat showroom, îi spunem birou, atelier, veți fi îndrumați pentru cele mai bune și frumoase ținute. Mulțumesc! Noi îți mulțumim și de-abia așteptăm să ne revedem luni dimineață. Mai ales că luni dimineață sunt rusaliile, așa că o să încercăm să avem ceva inedit la rubrica Toale de Parale. Nu costume de baie de rusalii. Da, Vera? Nu, fără costume de baie. Mulțumim din suflet, Ana, să ai o săptămână minunată, cu spor în toate. Noi revenim, doamnelor și domnilor, imediat cu foarte multe surprize și muzică bună pentru toți telespectatorii noștri. Mă duc iar fără banuți, măi, la crâșma dintre braduți, măi. Mă duc iar fără banuți, măi, că vreo doi câți i-am avut, și-ai rai, rai, ra. I-am băut pe tăți pe rând, și-ai ram, tirili, la. Că vreo doi câți i-am avut, și-ai rai, rai, ra. I-am băut pe tăți pe rând, și-ai ram, tirili, la. Și-n gata te-am promutat. Hai, n-am găsit la nimeni, mă. Paharel ți-i cât de prună, măi, te duci repede la gură, măi. Paharel ți-i cât de prună, măi, te duci repede la gură, măi. Și șocnind duși cât te dau, și-ai rai, rai, ra. Ori de vreau, ori de nu vreau, și-ai ram, tirili, la. Și șocnind duși cât te dau, și-ai rai, rai, ra. Ori de vreau, ori de nu vreau, și-ai ram, tirili, la. Vai de mine că ea neață și de ghemă mai ți-ntrează. Cât îi crâșma și crâșmarul, măi, sticluța și cu paharul, măi. Cât îi crâșma și crâșmarul, măi, sticluța și cu paharul, măi. Și bărbatul nu prea rău, și-ai rai, rai, ra. Am să beau pe placul meu, și-ai ram, tirili, la. Și bărbatul nu prea rău, și-ai rai, rai, ra. Am să beau pe placul meu, și-ai ram, tirili, la. Că mâine dacă n-ai și, păi n-are și nimajale. Beau la crâșmă cu bărbatul, măi, nu-l las singur cu păcatul, măi. Beau la crâșmă cu bărbatul, măi, nu-l las singur cu păcatul, măi. Că păcate noi om face, și-ai
ansamblul Topologul din Ticveni, Curtea de Argeș. Doamnelor și domnilor, vă spunem tuturor bună dimineața! Bună dimineața! Bine ați venit la Matinal și Popular, sunteți foarte frumoși. Bine v-am sunteți găsit, luminoși. Bine v-am găsit. Părintele Bogdan Lupu, doamnelor și domnilor, ne Vă bucurăm spun încă o tare dată mult bună de dimineața și cunoștință. vă mulțumesc foarte mult pentru invitație dumneavoastră și tuturor telespectatorilor. Noi suntem, ca să fac așa ca o introducere, din rugăm. Curte de Argeș, din Ticveni, de pe firul Văii Topologului și am venit cu acești minunați copii pe care eu cu toată dragostea îi promovez. Și am să o las mai târziu pe Mădălina să ne spună un itinerar așa. Fica dumneavoastră de altfel. De altfel. Așa, Mădălina Lupu, bună dimineața. Bună dimineața, bine v-am Doamna găsit. profesor la Școala Populară de Arte. Domnișoara Da. profesor. Colaborator. Da, dar știți cum este la școală, că sunt domnișoare, domnișori, așa. E domnul și doamna. E domnul și doamna, cu asta... Oricum, eu sunt prietena lor, suntem apropiați de vârstă. Copiii aceștia sunt niște copii foarte talentați. Pe mine mă bucură foarte mult că am putut astăzi să fim în fața dumneavoastră și a telespectatorilor. Cu această ocazie mulțumesc și eu pentru invitație. Am pregătit niște melodii frumoase, s-a cântat Pe drumul de la Cepari, o melodie din repertoriul Mariei Lătărețu și o melodie de pe Valea Topologului, pot spune. Noi avem o localitate acolo, comuna Cepari. Și urmează acum să scoatem o melodie, sperăm să o imprimăm cu Doina Argeșului. Este o melodie a domnului profesor Gheorghe Piele și este vorba despre comuna noastră din Ticveni. Și tare mult și m-aș bucura să o promovăm. devină imnul Da, și să o Ticveniului, promovăm. de ce nu? Da, sigur Aducem că da. aminte și de piesa Ciuleandra din repertoriul și al Este nostru. apropiată comuna de noi, unde s-a cântat, foarte s-a frumos. dansat pentru prima Părinte, dată vreau să Ciuleandra. vă întreb un lucru. De unde și până unde pasiunea pentru muzica populară și această dorință extraordinară de a promova copiii, de a promova autenticitatea și identitatea locului de baștină până la urmă? Eu am fost, ca și ei, acum 40 de ani, instrumentist. Domnul profesor Gheorghe Piele ne predea chitară și mandolină. Dar, din păcate, de vreo 36 de ani, 37 de ani, nu s-a mai făcut, nu s-a înfiripat nimic pe firul Văii Topologului. Cred că a fost ars în mine dorul acesta, a nutrit, a fost o dorință și din 2016 am făcut împreună ca un parteneriat cu regretatul Ilie Stelian, era un mare coregraf, și am pus bazele unui ansamblu redus la acea perioadă, pentru că era vorba numai de dansuri. Și m-am gândit că trebuie o formulă completă. De Adică fapt, dumneavoastră ați cântat la instrument, ați învățat să cântați Da. la instrument și iată că astăzi toți copiii pe care noi îi avem aici din ansamblu sunt cu instrumentul la purtător. Fiecare cu instrumentul pe care îl iubește și pe care cu drag și măestrie îl mânuiește. Și vreau să vă mai spun că din 2016 am înființat cu mare bucurie, sub tutela Școlii Populare de Arte din Pitești, o secție externă în comuna noastră, unde fiecare copil are acces să poată învăța un instrument de suflat sau chitară și mandolină cu corzi. Felicitări! Este nemaipomenit faptul că îi îndrumați pe copii să aibă astfel de Da. activități Vă mulțumim frumoase. frumos. Să nu uite de tradițiile noastre, să nu uite de costumele populare care sunt atât de frumoase și vă admirăm cu drag. Să nu uitați că sunteți români și până la urmă asta este identitatea noastră, cu asta ne mândrim în fața lumii. Acum, Ana, facem așa ca și paranteză, cele mai mari case de modă, că ușor, ușor ne apropiem de Ziua Internațională a ei, au tot copiat modelele noastre și nu putem decât să fim mândri, nu trebuie să ne judecăm cu nimeni, chiar dacă este Cea mai mare vorba, mândria noastră ar trebui asta să e fie cea mai că mare suntem mândria români. noastră. Sigur că da. Dar eu vreau să vă întreb altceva. În fiecare duminică la slujbă copiii sunt la Marea biserică. majoritate, să știți că mie îmi vin la slujbă. Acum eu sunt preot la o comunitate restrânsă de 70 de familii, 78 de familii, comuna Cepari, Urluiești. Centrul nostru unde studiem este el un comună alăturată. Nouă ni s-a alăturat instrumentiști după firul Văii Topologului. Și la Sfânta Biserică vreau să vă spun că chiar îmi vin copilași și mă bucură faptul că sunt dornici de apropiere față de Dumnezeu. Adică
unii dintre ei sunt foarte apropiați, alții poate Se pe vor parcurs apropia se vor cu apropia. timpul. Siguranță. Se- Și noi ne apropiem de o scurtă pauză de publicitate. Ce să facem? Revenim, stați alături de noi. De ce omul vrea mai mult decât trebuie? Vrea să ajungă tot mai sus din ambiție. Oricât ar avea de mult, nu e mulțumit, că averea din lumea asta o lași pe pământ. De ce omul vrea mai mult decât trebuie? Vrea să ajungă tot mai sus din ambiție. Oricât ar avea de mult, nu e mulțumit, că averea din lumea asta o lași pe pământ. Cât ești în putere, vrei să strângi avere, dar plătești cu ani setea după bani. Apoi le dai toate pentru sănătate. Nu mai vrei nici bani și nu mai vrei palate. Astăzi nu mai vreau nimic decât liniște, și dacă ajut un om, o fac cu dragoste. Mă bucur de tot ce am, nici nu vreau mai mult. Nimeni nu trăiește veșnic pe acest pământ. Astăzi nu mai vreau nimic decât liniște, și dacă ajut un om, o fac cu dragoste. Mă bucur de tot ce am, nici nu vreau mai mult. Nimeni nu trăiește veșnic pe acest pământ. Cât ești în putere, vrei să strângi avere, dar plătești cu ani setea după bani. Apoi le dai toate pentru sănătate. Nu mai vrei nici bani și nu mai vrei palate. Cât ești în putere, vrei să strângi avere, dar plătești cu ani setea după bani. Apoi le dai toate pentru sănătate. Nu mai vrei nici bani și nu mai vrei palate. Bate vânt
așa de frumos ai cântat, draga noastră. Vrem să spunem și ție bună dimineața, bine ai venit la Matinal și Populari. Bine v-am găsit. Pe cine salutăm? O salut pe doamna mea profesoară, Georgiana Gavrilă, și pe părinții mei și pe profesori. Și pe profesori. Vrei să fii reporterul nostru de serviciu? Vreau să le spunem bună dimineața tuturor copiilor de aici, doar să ne spună cum îi cheamă pe fiecare în parte. Mergi tu repede. Tu ai ajuns cu microfonul și începem de aici, de la primul cuplu drăguț. Bună dimineața! Bună dimineața! Bună dimineața! Cum te numești? Mitra Elena Ruxandra. Minunat! Mergem mai departe, partenerul. Bună Domnul dimineața. Cochi Arbaștri. Bună dimineața. Bună dimineața! Cum te numești? Marius Nisu. Marius. Mergem mai departe. Bună Mergem mai dimineața! departe. Semănați, sunteți Bună frați? dimineața! Nu suntem. Nu? Perfect. Popa Ștefanie mă numesc. Ștefania. Bună dimineața, mă numesc Gabriel. Gabriel, bună dimineața. Gabriel. Bună dimineața, mă numesc tătică Teodora. Bună Teodora, dimineața. ne bucurăm de cunoștință. Nu am auzit cum te cheamă. Popa Adrian. Perfect, mergem mai departe. Bună dimineața, mă numesc tătică Georgiana. Frumoasă. Georgiana, bună dimineața. Bărbău Ștefan. Ștefan, bine ai venit. Mergem Bună mai dimineața, departe. mă numesc Bumbeș Cristina. Cristina. dimineața, mă numesc Leonard. Leonard, bună dimineața. Ia să vedem, mai avem doi copii frumoși. dimineața, mă numesc Baciu Alesia. Alexia Bună dimineața, mă numesc Ciguianu Cătălin. și Ciprian. mă numesc Mădălina Lupu. Așa, perfect. În cazul în care nu erau telespectatorii noștri înainte de pauza de publicitate în fața micilor ecrane, Avem și o surpriză de făcut în această dimineață. Doamnelor și domnilor, avem o sărbătorită. Avem o sărbătorită, este prietena noastră dragă. Nu. Așa, și o secundă că ne-ai derutat un pic. Dacă ne tai cadrul, dacă ai trecut prin fața camerei, nu ne mai vedem cu telespectatorii. Elena Pripas, este ziua ei, spunem cu toții la mulți ani, să rămână, bună dimineața! Bună dimineața! Bună dimineața, bună dimineața, vă mulțumesc din tot sufletul, vă mulțumesc că v-ați gândit la mine. Întotdeauna ne gândim la dumneavoastră, doamna Elena, și vrem să vă urăm la mulți ani. La mulți ani cu bucurii, cu multă sănătate, cu putere, cu încredere în Dumnezeu, pentru că eu sunt convinsă că vă va ajuta să treceți peste fiecare moment greu din viața dumneavoastră și să le vedeți, să le savurați pe cele mai frumoase. Vă mulțumesc din tot sufletul, cât întregi echipe și ce să mai, m-ați emoționat mult de tot. Să fiți sănătoasă și vă așteptăm cu mare drag aici în platoul Matinal și Populari. Știm unde vă aflați în acest moment, să fie bine, să vă fie bine. Să fiți sănătoasă, să vă bucurați de fiică, de ginere și de nepoțel și Doamne ajută să aveți o zi extraordinară din momentul în care plecați de acolo de unde sunteți. Da, vă mulțumesc din tot sufletul, vă pup și vă îmbrățișez cu tot drag vă îmbrățișez. Pentru toți telespectatorii avem o dedicație din partea sărbătoritei Elena Pripas. Cobor, Doamne, pe pământ. O ascultăm chiar acum. La mulți ani! La mulți ani! Cobor, Doamne, pe pământ, mai să vezi oamenii cum sunt, mai. Cobor, Doamne, pe pământ, mai să vezi oamenii cum sunt, mai. Frați cu frase dușmănesc, ani întregi nu-și mai vorbesc, se ceartă din zi în noapte, nimeni nu-i mai desparte. Frați cu frațe dușmănesc, ani întregi nu-și mai vorbesc, se ceartă din zi în noapte, nimeni nu-i mai desparte. Doamne, fă Tu o minune
dușmănească, între ei să își vorbească, să se ajute când e greu, că așa e fratele tău. Eu vă spun cu a mea durere, când ai frate ai putere. Eu vă spun cu a mea durere, când ai frate ai putere. Dar să fie cum vrea Domnul, soarta nu și-o face omul. Domnul vrea să ne iubim, nu vrea să ne dușmănim. Dar să fie cum vrea Domnul, soarta nu și-o face omul. Domnul vrea să ne iubim, nu vrea să ne dușmănim. Dacă aveți frați să iubiți, mai, vă rog să nu-i dușmăniți, mai. Dacă aveți frați să iubiți, mai, vă rog să nu-i dușmăniți, mai. Că nimic nu e mai scump ca un frate pe pământ, la nevoie te ajută și cu drag el te ascultă. Că nimic nu e mai scump ca un frate pe pământ, la nevoie te ajută și cu drag el te ascultă. Când ar veni primăvară, da-da-da-da-da-da-da, cântăm el în toată țară, da-da-da-da-da.
Bravo! Bravo, Mădălina! Mădălina Lupu, foarte frumos colajul tău, te priveam așa, emani prin toți porii bucurie și plăcere de a cânta. Mulțumesc și din ne suflet. plac oamenii așa solari. Oamenii care transmit, care reușesc să ne transmită bucuria cu care fac lucrurile pe care Bunul Dumnezeu i-a hărăzit să facă. Ne-ai plimbat un pic așa prin Banat cu o doină frumoasă, sensibilă. Da. Lume negustor de rele din repertoriul regretatului Petrean, o piesă de suflet. După care ne-ai plimbat cu brâu, nu? Un brâu bănățean frumos, cu un joc de doi. În doi am fost și noi, după care ne-ai dus în Oaș o tropotită de Maramureș. De Maramureș, era pe acolo, apropiat, așa? Ce și te uiți la gacii mei și o sârbă muntenească. De la voi din Muntenia. Aș vrea să rectific aici, să aduc o completare. Sârba lui Ionescu, chiar a lui Ion Ionescu, a fost în Doina Argeșului, fluieristul de la Doina Argeșului. Vreau să-i salutăm pe toți colegii noștri de la Doina Argeșului, pentru că sunt instrumentiști extraordinari. Eu am lucrat cu ei, am înregistrat, am cântat la foarte multe evenimente împreună. Îi salutăm și pe soliștii de acolo și Doamne ajută lucrurile să fie bine, pentru că de multe ori am avut neplăcerea să auzim că anumite ansambluri de la noi din țară s-au dizolvat și ne-am dorit să nu mai dizolvați nimic. Ne-am dorit să ajutați, nu să dizolvați și acum dacă toți suntem la ajutat și la dizolvat, vă ridic așa un picuț mingea la fileu, părinte, să ne spuneți pe dumneavoastră cine vă ajută. Bunul Dumnezeu, în afară de Bunul Dumnezeu la care vă rugați, dar mai avem nevoie și de bunuri materiale ca să putem să ajutăm tinerii Noi din ziua încercăm de să azi. facem o autofinanțare, contribuim noi și părinții, apelăm când este nevoie și la domnii de la primărie. Cu această ocazie vreau să... Hai să-i salutăm împreună. Da, vreau să felicit noua conducere din primăria Ticveni și vreau să le urez un mandat bun, frumos, cu multă putere de muncă și să, bineînțeles, să nu ne uite și pe noi. Nu că să nu ne uite, să vă vadă mai bine. Să ne vă susțină, vadă mai bine, că așa ar trebui. Cum se numește domnul primar de acolo, de la Ticveni? Este o tânără doamnă, este o tânără doamnă, 34 de ani, este foarte ambițioasă și fie sănătoasă. Vrea să facă Doamna primăriță cea nouă de la... Smeu Ramona. Doamna Ramona, să fiți așa ca un smeu la cârma localității dumneavoastră și să aveți grijă de tânăra generație, să faceți evenimente frumoase și faceți să puteți parte din ea. Faceți parte din tânăra generație. Să-i ajutați să ne bucurăm și să spunem că ne mândrim cu cei care duc mai departe tradițiile noastre și să spunem de fiecare dată că România are viitor cu tot sufletul nostru. Mădălina, cu siguranță România are viitor. Mădălina și acești copii frumoși și talentați ne demonstrează. Mădălina, de unde și până unde dragostea pentru nai? Nu este un instrument ușor, dar este neauș și știu că profesorul tău este Gheorghe Zanfir. Te rog, povestește-ne. Încă din copilărie este dragostea, poate insuflată de părinții mei. Tata sau mama? Tata. Tata. El Ești fata a spus... lui tata? Da. Da, ești fata lui tata. 100%. Nu, că mă uitam atunci când cântai mai devreme melodia, mă uitam cum te privește, cum dansează, cum reacționează. Putem spune că a trăit 100% prin tine și cu tine. Da, eu sunt varianta lui la feminin. Am înțeles. Deci ești El fata cânta la tatei. chitară și am început așa cântând acompaniată fiind de tata. Mai târziu m-am înscris la școala populară la vârsta de 8 ani, la catedra domnului profesor Ionuț Cârstea. Cu ocazia asta îl salutăm cu mare drag, domnul profesor de la Doina Argeșului. Mai târziu am fost admisă la Liceul de Arte Dinu Lipati din Pitești și acum sunt elevă la conservator, la Universitatea Națională de Muzică din București. Și ești și doamna profesor, domnișoara profesor. Ești, coordonez acești copii frumoși 37 de copii de pe firul Voitopologului. De la cel mai mic de la 8 ani până la mulți înainte, 25. ce vă potura? Ce vă potura decât mulți înainte? Ce vreau să spun este că abordăm atât folclor,
cât și alte genuri muzicale și încercăm să învățăm cât mai multe despre tradiția românească, învățăm despre instrumentele de suflat tradiționale. Eu mai cânt și la alte instrumente tradiționale adiacente, cum ar fi cimpoiu, ocarina, tâlp, caval, fluier. Data viitoare te așteptăm cu toate aici. Cu toate, draga noastră Mădălina. Accept invitația cu mare drag. Până data viitoare noi vrem să avem data asta. să savurăm toate melodiile voastre. Mădălina Lupu cântă chiar acum pentru toți telespectatorii noștri.
bravo! Bravo, copii! Bravo! Ansamblul Topologul din Ticveni, doamnelor și domnilor, Curtea de Argeș. Puteți să faceți așa și plecăciune în fața publicului? Mulțumim, copii, sunteți extrem de talentați. Haideți să ne răsfirăm înapoi la locurile noastre, pentru că acolo avem și noi camera și să ne vedem și noi la televizor, că o să zică lumea că vorbim cu spatele. Iată, suntem cu fața la dumneavoastră. Este spațiu restrâns, dar este foarte prietenos. Oameni buni, oameni dragi, copii frumoși și talentați. Și am un microfon. Văncică, mă ridic. Așa, mulțumesc. Mulțumesc. Vreau și eu, cine se uită la noi în această dimineață la televizor? Cine e mai vorbăreț dintre voi? Da, ea s-a uitat la mine așa, am avut o... Bună dimineața! Bună dimineața! Păpușă, cine se uită la televizor în această dimineață la noi? Mama, tata, frați, bunici? Mama, mătușa. Da. Mătușa? Sunt, cum se numește mătușa? Eu am o treabă cu mătușile, sunt mătușieri de fel. Andrei Georgeta. Da, doamna Georgeta, să rămână, bună dimineața. Mai am o fată cu care am zâmbit. Păpușă, bună dimineața. Bună dimineața. Am aflat cum te numești, dar vreau să știu cine ne urmărește în această dimineață. Andrei Georgeta, mătușa mea. Tot mătușa? Da. V-am spus că am noroc la mătuși în această dimineață. Mergem și la un flăcău. Bună dimineața, a fost foarte bun și foarte talentat acolo în față, a făcut pașii cum trebuie. Cine ne urmărește? Ne urmărește mama, tata, bunici, surori, mătuși, unchi. Da, mătuși, unchi. Hai că avem și unchi de data asta. Avem și unchi. Au apărut și unchi în... Sunteți foarte talentați, copii. ecrane. Felicitări, felicitări tuturor. Așa se asudă și eu te înțeleg perfect. Vrei, îți aduc un șervețel imediat. Da. Eu înțeleg perfect pentru că, doamnelor și domnilor, nu este ușor să dansez. Mă întorc. Așa? O piruetă la televiziune. Ce frumos s-a văzut. Da, s-a văzut ușor frumos. Să nu cazi de pe... Nu cad. Ușor să nu vreau cazi să-i de dau pe Mădălinei microfonul. Sunt copii frumoși și talentați. Sunt copii extraordinari. I-am promis un șervețel prietenului meu și să știți că eu cu totul, mă țin de cuvânt. Da, draga mea, am și eu ansamblu Elas. Am dansat atâția ani și știu ce înseamnă. Da, dar stai să le pregătim frumos, așa ca la televizor. Să fie ca la petreceri. Mergeți la petreceri cu copiii, părinte. Da, la evenimente, nu botezuri cu nunic, cu metrii. Ne ducem și cu echipa de dans. Acum nu este o opțiune nunta. Nu primează în viața mea. Vă rog, dați din mână cine are nevoie. Dar totuși să nu uităm că nuntele sunt foarte importante. Ce ar face lumea fără nunți? Ce ar fi lumea fără nunți? Ce ar fi lumea fără nunți? Sau fără o taină a botezului. Ne ducem cu Până la urmă sunt cele mai frumoase și cele mai importante evenimente din viața fiecărui om. Sunt evenimente fericite și ține de tradiția noastră. Dacă ne gândim la nuntă, bineînțeles că lucrurile în ziua de astăzi au evoluat altfel. Nunțile acum sunt așa, sunt spectaculoase, poate că nu mai țin toți nuntașii tradițiile cum se țineau odinioară. Dar nunta la români este foarte importantă. Și în general în sate încă se mai păstrează. Adică, de exemplu, cu mersul la apă, a cam dispărut tradiția aceasta. Chiar ieri am văzut lucrul acesta, să știți, la mine la țară, repede înainte. Pe ulița satului, mi-a fost dat să văd după foarte mulți ani de zile o mireasă cu alai, cu găleata cu apă, plimbându-se prin sat. N-am mai văzut lucrul acesta de când eram copil, pentru că și eu cânt muzică populară și cânt de la 16 ani și, într-adevăr, am bătut toate satele și toate comunele și pe vremea aceea chiar se țineau toate tradițiile și nunta începea de joia și se termina luni dimineața. N-am mai văzut lucrul acesta de cel puțin 20 de ani. Din punct de vedere solistic, dar foarte acum frumos. De pe ce uliță să o iei? Cu ce apă să te duci? În ce trafic să stai bară la bară? Într-o intersecție. Stop, că e nunta mea. Priviți-mă, puneți claxoanele pe mine. Asta e, ce să vă... Pe o trecere de piesă. Noi sperăm să se mai facă nunți. Să se facă nunți. Noi sperăm să se facă. Da, că se spune că ce să ne mai căsătorim, toți stăm împreună, e minunat și așa. Părintele nu e bine să avem cred că nuntă. este de acord, pentru că în fața lui Dumnezeu trebuie să fim acolo voiam să ajung. Eu sunt un promotor al tradiției, sunt mai conservatorist, îmi place să păstrez ceea ce am primit, iubesc folclorul, iubesc oamenii de acolo. Mă ia un telefon în regie. Da, sună de pe Valea Topologului. telefon în... Dar
De exemplu, în satul meu, chiar am vorbit puțin mai devreme, am făcut a doua ediție a concursului de toacă. Acolo voiam să ajung. Fiul dumneavoastră, Ionuț, este specialist. Da. El cântă și la țambal. Și cântă și la țambal. Dar după ce se termină programul liturgic, după ce are loc concursul de toacă, noi invităm pe toți sătenii în mijlocul satului și vin din satele alăturate, pentru că știu că este un eveniment foarte important. Și cu muzică, cu ansambluri diferite de dansuri, înviem o tradiție extraordinar de frumoasă, o horă a satului până seara, să zicem așa, un aproximativ, până se înseară. Cu mâncare tradițională, făcută la tuci, deci este o zi superbă. Și de ce să nu spunem că Dumnezeu ne-a ajutat de fiecare dată, am prins o zi extraordinar de însorită. Eu fac evenimentul ăsta de mult timp, dar oficial de-abia a doua așteptăm ediție. să vedem și noi imagini de la Cu siguranță următoarea o să ediție. venim și ne bucurăm. Dar până atunci ne bucurăm de acești copii frumoși și talentați. Nu știu ce ați făcut cu hârtiuțele, dar văd că nu mai aveți niciuna în mână, le-ați ascuns corespunzător, pentru că este timpul să danseze pentru noi. știi cât de mult glasul vreau să ți-l ascult, iar privirea ochilor să-mi potolească din dor. Privirea ți-e iubitoare și glasul ți-e ca un cânt. Iubirea cine ți-o are lucrul cel mai scump. Că eu sunt zăpada albă care a nins doar pentru noi, iar tu ești trifoiul verde, dar trifoi cu 4 foi.
mai senină, ne iubim ca doi copii. Viața mie ca o lumină, că mi-ești dragostea din-tâi. Cu tine sunt fericită, pe lume simt că trăiesc. Mă știu că sunt și iubită, la fel și eu te iubesc. Că eu sunt zăpada albă, care a nins doar pentru noi. Iar tu ești trifoiul verde, dar trifoi cu 4 foi. Ca zăpada de curată, așa ne e dragostea. Și norocul nostru în doi e ca frunza de trifoi. 10 vieți de acum înainte, pe lume dacă am trăi, cu o dragoste fierbinte, fericiți noi doi am fi. Că eu sunt zăpada albă, care a nins doar pentru noi. Iar tu ești trifoiul verde, dar trifoi cu 4 foi. Că eu sunt zăpada albă, care a nins doar pentru noi. Iar tu ești trifoiul verde, dar trifoi cu 4 foi. Nu știu, Nicuță, cum faci, că doar tu mă bagi în dragi. Și plec de acasă de sculță și din casă ți dau guriță. Nu știu, Nicuță, cum faci, că doar tu mă bagi în dragi. Și plec de acasă de sculță și din casă ți dau guriță. Neică, pui de drag, lasă că-ți vin eu de hag. Vezi tu, puiule, când ți-o-i purta numele. Neică, pui de drag, lasă că-ți vin eu de hag. Vezi tu, puiule, când ți-o-i purta numele. Când îmi desfaci cozile, parcă-mi sucești mințile. Ui și de unde am plecat, mă bagi, Nicuță, în păcat. Când îmi desfaci cozile, parcă-mi sucești mințile. Ui și de unde am plecat, mă bagi, Nicuță, în păcat. Neică, pui de drag, lasă că-ți vin eu de hag. Vezi tu, puiule, când ți-o-i purta numele. Neică, pui de drag, lasă că-ți vin eu de hag. Vezi tu, puiule, când ți-o-i purta numele. M-am jurat, puiule, bine, că n-am să mai știu de tine. Dar de ce jur să te uit, de-aia te iubesc mai mult. M-am jurat, puiule, bine, că n-am să mai știu de tine. Dar de ce jur să te uit, de-aia te iubesc mai mult. Neică, pui de drag, lasă că-ți vin eu de hag. Vezi tu, puiule, când ți-o-i purta numele. Neică, pui de drag, lasă că-ți vin eu de hag. Vezi tu, puiule, când ți-o-i purta numele. Bravo! Lavinia Furtună! Facem echipă foarte bună împreună! Bravo! Facem echipă foarte bună împreună și vrem să le mulțumim telespectatorilor noștri pentru fidelitate, pentru că suntem urmăriți și de românii noștri din străinătate, de peste mări și țări. Noi, Interpolul nu ne urmărește încă, Văncică, da.
Noi suntem urmăriți de oameni oameni extraordinari, oameni buni, oameni care ne aleg pentru că se simt foarte bine cu noi în fiecare dimineață, Văncică. Iar când o să ne urmărească Interpolul, să știi că o să fim extrem de bogați. De-aia. Am primit foarte multe mesaje și pe Facebook-ul nostru, pe Matinal și Populari. Încă o dată le urăm succes tuturor celor care de astăzi au început examenul de maturitate. Da, examenul de maturitate, examenul de bacalaureat, au început competențele la limba și literatura română, competențele digitale și competențele la o limbă străină de circulație internațională. Le urez succes și elevilor mei. Am terminat o generație extraordinară și sunt deja la examen. Ai și tu emoții? Am și eu emoții cu fiecare generație. Sunt la a 6-a generație și sunt foarte mândru de fiecare generație în parte, dar în special de cea pe care tocmai ce am terminat-o în acest an. Să aibă succes și să ne facă mândri de ei, pentru că eu sunt convinsă că depuneți eforturi foarte mari, să-i țineți în frâu de multe ori și să nu se abată de la drumul cel drept. Da, să nu se abată de la calea cea dreaptă. Da, iar la noi calea cea dreaptă este către scena succesului. Avem o tânără talentată, frumoasă și pregătită să ne încânte pe toți. Nu vă spunem despre cine este vorba, vă spunem doar atât. Surprize, surprize, chiar acum. Andreea și Marin sunt aici. Face-mă-și pasăre în zbor, să mă duc unde mi-e dor, măi. Face-mă-și pasăre în zbor, să mă duc unde mi-e dor, măi. În satul meu de la munte, of, dor și dor, că s-au strâns doruri prea multe. În pădure la Curmeni, of, dor și dor, că mi-e dor de ani mici să termin. De acasă când vine dor, lacrimile mi curg izvor, măi. De acasă când vine dor, lacrimile mi curg izvor, măi. Când gândesc la satul meu, of, dor și dor, lacrimile mi curg rău, măi. Mă cheamă dorul în sat, of, dor și dor, că de mică am plecat, Și-azi noaptea am avut un vis, la noi în sat am ajuns, măi. Și-azi noaptea am avut un vis, la noi în sat am ajuns, măi. Și-am găsit poarta încuiată, of, dor și dor, și grădina nesăpată. Părinții mei cât departe, of, dor și dor, și la ușă trei lăcate. Și-am strigat cât am putut, of, dor și dor, nimeni nu m-a auzit, măi. Și când m-am trezit mi-am zis, of, dor și dor, ce bine că a fost un vis, măi. Bravo! Ruxandra Borz
Doamnelor și domnilor, cu o melodie foarte frumoasă. Ruxandra, bună dimineața! Bună dimineața! Pe cine salutăm în această zi frumoasă? Cine ne privește? Am vorbit și cu dansatorii, o să vorbesc și cu instrumentiștii. Da, Vâncel, toți ne salută, am învățat. Mai departe, Ruxandra, cu cine ne privește în această dimineață? Pe cine saluți tu? Familia mea și pe doamna mea de canto, Georgiana Gavrilă. Minunat! Și o salut. O salutăm și noi. Poți să fii reporterul nostru un pic de serviciu, pentru că văd aici instrumentiști foarte talentați. Doar să ne spună și ei numele. Da, 30 de secunde, deci trebuie să ne mișcăm repede. Numele, prenumele. Mă numesc Mitra Bianca Mihaela. Mai departe. Ne bucurăm! Dina Nicol Cristiana. Din Andra Gabriela. Lupu Ioan Bogdan. Stotică Georgiana. Smaranda Eduard Ștefan. Sanda Elena Teodora. Bărbău Ștefan. Stotică Teodora. Pop Adrian. Șofri Larisa. Mitre Ruxandra. Marius Nițu. Paraschiv Cristina Flăru. Smiu Alexandra. Popa Ștefania. Cigoianu Cătălin. Mister Andreea. Gabriel. Așa, cu ei am vorbit cu dansatorii. Merge aici la instrumentiști, draga noastră. Sorescu Miruna Elena. Așa, data viitoare, lasă că te învățăm noi și cum să stai. Mai avem o fetiță, n-ai întrebat-o. Cum o cheamă, te rog? Așa. Baciu Alesia. Perfect, avem copii frumoși și talentați, nu plecați nicăieri, rămâneți alături de noi. După o scurtă pauză de publicitate, avem un moment extraordinar. Doamnelor și domnilor, am revenit la Matinali și Popular pe ultima 100 de metri. Le mulțumim tuturor invitaților. Am început săptămâna cu copii frumoși și talentați care păstrează și promovează, perpetuează tradițiile și obiceiurile românești și care trebuie susținuți, indiferent de ce conducere s-a instalat pe la primăriile de rigoare. Am zis bine, părinte? Ansamblului Topologul din Ticveni, din Curtea de Argeș, și mulțumim părintelui Bogdan Lupu, dar și domnișoarei profesor coordonator Mădălina Lupu. Vă urăm succes, aveți succes, știm că tot ceea ce faceți cu pasiune și lucrul acesta se vede. Să vă ajute Dumnezeu, părinte, dar să vă ajute și cei care sunt pe pământ la conducerea localității și sunt convinsă că lucrurile vor spre spre bine. Noi vă mulțumim în primul rând. Aș mai vrea și eu să mulțumesc colegilor mei de la Școala Gabriel Marinescu și doamne director și niciodată de câte ori am fost la televiziune n-am mulțumit soției, dar chiar niciodată, pentru că m-a ajutat de fiecare dată și m-a susținut. Vă rog frumos, cum se numește soția? Oana Lupu. Doamna Lupu, doamna Oana Lupu, soțul vă mulțumește și pentru cei 3 copii minunați și pentru că în fiecare zi îi acceptați, corect? Zic bine? Foarte bine. Pentru că știu ce înseamnă soția, trebuie să ne mai tolereze din când în când pe fiecare dintre noi. Nu suntem chiar așa de cuminți nici noi băieții. Trebuie să le mulțumim și sponsorilor. Le mulțumim și sponsorilor noștri, Homes.ro pentru superbele canapeluțe și magazin Pretty Woman pentru ținuta mea din această zi. Vă mulțumim și dumneavoastră încă o dată pentru fidelitate. Le mulțumim celor care în fiecare zi, dar în fiecare zi au grijă să scrie pe Facebook-ul nostru, chiar și în weekend, sâmbătă, duminica, noi primim toate mesajele de la dumneavoastră, primim fotografiile pe care ni le fac telespectatorii noștri, drept dovadă că ne urmăresc, nu că ne-am îndoit de lucrul acesta, și filmulețele, capturi din emisiunile noastre, lucru care ne bucură extraordinar de mult. Mulțumim! Să aveți o săptămână binecuvântată! Doamnelor și domnilor, nu uitați, bunătatea este gratis, profitați din plin de ani, ne revedem mâine dimineață aici la Matinal și Populari. Acești copii minunați vă vor cânta pe finalul emisiunii noastre. Să-i aplaudăm și vreau împreună în cor să le spunem tuturor chiar acum să aveți o săptămână extraordinară. Să aveți o săptămână extraordinară!